Bun. Avem finala Ligii Campionilor și așteptăm cu nerăbdare mâine seară să vedem cine va ridica trofeul. În mod normal, marea favorită este Real Madrid, însă cred că și Liverpool are anumite aspecte la care se poate considera favorită. Este o echipă cu mai multă vitalitate, mai multă viață, cu un joc de atac mai plăcut și mai surprinzător până la urmă. E adevărat, Real Madrid stă bine la fazele fixe, stă bine cu încrederea, stă bine cu experiența unor astfel de competiții. Ar fi al treilea trofeu consecutiv pe care îl câștigă și evident că aceste rezultate n-au fost obținute doar cu ajutorul arbitrilor sau doar cu sprijinul norocului. Nu. Au fost și lucruri bune care s-au întâmplat acolo, însă întrebarea care se pune este dacă sprijinul acela pe care l-au avut din partea arbitrilor va fi un element decisiv și în partida de mâine seară. Eu sper că nu, pentru că ar fi păcat ca întreg sezonul să intre astfel într-un cont de umbră. Până la urmă, Real Madrid, chiar dacă a evoluat modest în campionat, în Liga Campionilor a obținut rezultate bune, dar rezultate și mai bune a avut Liverpool, după părerea mea, pentru că această echipă, surpriza competiției, practic, în acest moment, Liverpool nu mai jucase din 2014 în Liga Campionilor, a reușit în această ediție să facă multe meciuri spectaculoase și bilanțul în acest moment este de 40 de goluri marcate în competiție. Doar trioul ofensiv cunoscut, Mane, Firmino și Salah, are numai puțin de 29 de reușite. Cotele partidei, așa cum vă spuneam, o indică drept favorită pe Real Madrid cu o cotă de 2.20, egalul are cota 3.90, în vreme ce victoria lui Liverpool are cota 3.20. Cei care, ar vrea să parieze pe Liverpool, cu siguranță nu sunt deranjați de această cotă, poate un pic intimidat să spunem, dar deranjați cu siguranță nu sunt, pentru că cu cât e mai mare, cu atât câștigul va fi mai mare. Și cotele favorabile cormoranilor nu se opresc aici, spre exemplu, pentru câștigarea trofeului, Liverpool are cota 2.40 în acest moment la Unibet, ceea ce iarăși zic eu că este un pariu bun. E greu de indicat câștigătorul trofeului. Sincer, nu știu dacă există cineva care poate veni cu vreun argument decisiv în favoarea uneia sau alteia dintre echipe. Mai degrabă nu, pentru că nu cred că aceste argumente există. Cred că inclusiv oamenii implicați în partidă, antrenorii echipelor, oamenii din club, jucătorii, fiecare își dorește să câștige trofeul, speră să-l câștige, dar în același timp sunt convins că are și anumite temeri, anumite probleme pe care le știe și rămâne doar la latitudinea adversarului să le speculeze. Că va fi Real Madrid echipa care va specula slăbiciunea lui Liverpool sau invers, vom vedea mâine seară. Eu am selectat câteva cote și cred că cel mai important ar fi să pornim de la ideea simplă pe care am învățat-o urmărindu-le pe Liverpool și Real Madrid în acest sezon, și anume sunt echipe cu un joc ofensiv foarte eficient, dar în același timp, din punct de vedere defensiv, lasă foarte mult de dorit. Iar pariul, ambele marchează, are o cotă de 1.42. Vă spuneam că am mai selectat câteva cote pentru această partidă, le vedem chiar acum. Sub 54%, sub 54,5% posesie pentru Real Madrid. Aici limita este undeva la 54%, adică cam pe aici o să fie. Realul o să aibă cam 54-55% posesie, spun casele de pariuri. E foarte interesantă această limită, pentru că dacă ne gândim bine, jocul lui Liverpool este un joc care duce spre contraatacuri, spre pressing, spre aruncarea mingii în față, în vreme ce Real Madrid va fi echipa care va încerca să construiască, echipa care va încerca să își pună în valoare exact atuul indiscutabil din acest moment, și anume experiența și până la urmă valoarea individuală a jucătorilor care o alcătuiesc. Tocmai de aceea s-ar putea ca Real Madrid să aibă posesie poate un pic mai mare, însă limita este foarte bine aleasă, pentru că
Cam pe aici 55-45 cred eu că va fi limita de posesie. E posibil să fie Real Madrid un pic mai mult, 57-60. 60 ar fi deja foarte, foarte mult. Nu știu dacă se va ajunge la 60, însă cam în acest interval estimez eu. Peste 5,5 cartonașe, o cotă de 2,10. Aici vă reamintesc ce vă spuneam și în finalul Ligii 1, fiind ultimul meci al competiției, evident cartonașele nu contează la fel de mult ca într-o partidă obișnuită de pe parcursul sezonului, și ambele marchează și peste 3,5 goluri, o cotă de doar 2,15. Toți bookmakerii în momentul de față dau cote mici pentru variantele ambele marchează sau sub, peste în cazul nostru. Am mai scos câteva variante interesante pentru cei care sunt siguri că Real Madrid va câștiga trofeul. Varianta 1 pauză 1 final are o cotă de 3,45, în vreme ce varianta care îmi place mie, X2, are o cotă de 1,76. Așadar, eu cred că Liverpool nu va pierde. Real Madrid are slăbiciunile pe care le-am remarcat cu toții. Aici nu vorbim doar de faza defensivă, ci și de problemele pe care le are la construcția fazelor de atac. Părerea mea este că, în ciuda faptului că a marcat multe goluri în acest sezon și în ciuda faptului că inclusiv în campionat a lăsat o impresie destul de puternică, pozitivă la acest capitol, mulți dintre adversari au fost dintre cei care puteau fi depășiți cu ușurință de o echipă de talia lui Real Madrid. Și să nu uităm, partidele bune Realul cu adevărat le-a făcut în Liga Campionilor, însă o parte din rezultatele pe care le-au obținut aici au venit cu sprijinul arbitrilor. Așadar, părerea mea este că există o oarecare vulnerabilitate în tabăra madrileană, dar evident același lucru există și la Liverpool. Mi-aduc aminte, spre exemplu, partida cu Roma, când Roma a presat-o pe Liverpool la mijlocul terenului și cred că Real Madrid ar putea să construiască pornind de la această idee. În privința echipelor, Real Madrid, Zinedine Zidane, nu are absolut niciun fel de problemă. Tot lotul la dispoziție, toți jucătorii apți de joc. De partea cealaltă sunt ceva probleme, dar începem întâi cu veștile bune. La Liverpool, Milner, Lallana și Emre Can sunt apți de joc. Milner probabil va fi titular de la bun început, în vreme ce Emre Can are șanse mai mari să intre, Lallana rămânând totuși o opțiune în caz de nevoie absolută. Echipele, așa cum le-am găsit pe site-urile din afară, ar putea arăta într-un mod clasic, pentru că ambele formații, atât Liverpool cât și Real Madrid, sunt totuși destul de previzibile. E greu să ne surprindă cu ceva antrenorii, pentru că cei mai buni jucătorii care au dus, cum să zic, care au dat personalitatea echipelor lor, nu prea pot să lipsească. Și atunci, Karius în poartă la Liverpool, pe linia de fund se află Alexander-Arnold, Lovren, Van Dijk și Robertson. Atenție, Alexander-Arnold, în ciuda faptului că este extrem de apreciat, ar putea fi și vulnerabilitatea lui Liverpool în partida de mâine seară. La mijloc, Wijnaldum, Henderson și James Milner, în atac cei trei, Salah, Firmino și Mane. De partea cealaltă avem Navas în poartă, Carvajal, Varane, Ramos și Marcelo pe linia de fund, în fața lor Modric, Casemiro și Toni Kroos, apoi Isco în spatele celor două vârfuri, Ronaldo și Benzema. Pentru partida noastră noi am mai scos câteva cote pe care le-am găsit în oferta Unibet, dar înainte de asta dați-mi voie să vă spun, să nu uit, care sunt jucătorii care absentează la Liverpool. E vorba de Matip, Oxlade-Chamberlain și Gomez. E destul de comic faptul că Lallana, care a fost accidentat cam tot sezonul, este ap de joc, în vreme ce Oxlade-Chamberlain, un jucător care chiar a fost extrem de important pentru Liverpool, iată ratează finala Ligii Campionilor. Am mai scos câteva pariuri pentru această partidă, dar întâi pontul, ambele marchează la o cotă de 1,45, o cotă
pe care, din păcate, bookmakerii nu o pot ridica, pentru că posibilitatea de a avea gol în ambele porți este foarte, foarte mare. Haideți să facem o vizită pe pagina de Facebook pentru început. Acolo, după cum știți, emisiunea este transmisă live și mai important decât acest lucru în momentul de față este faptul că îmi puteți trimite mesaje, eu le citesc în timpul emisiunii. Practic, părerile noastre vin în completarea eforturilor pe care le facem aici. Ambele marchează în a doua repriză, Dănuț Rotaru. Toți suporterii de rezultat țin cu Real Madrid. Ionuț ne scrie chestia asta. Salah pe partea lui Marcelo poate presa, mai ales că fundașul urcă mult și uită să vină în apărare. E adevărat, așa cum spuneam, de flancul drept al apărării lui Liverpool și flancul stâng al apărării lui Real Madrid se află poate într-un pericol și mai mare, pentru că exact așa cum spune telespectatorul nostru Mihai Ivan, Marcelo pleacă și nu se mai întoarce. El ar fi un mult mai bun mijlocaș stânga decât fundaș stânga în momentul de față. Real câștigă, Cătălin Lupescu. Liverpool marchează un gol în repriza a doua, Claudiu Dună. Peste 9,5 șuturi pe poartă și peste 9 cornere, peste 23 de faulturi, peste 4 offside-uri, Mugurel Costinel Biță ne scrie. Și mai sunt mesaje. La Real nu se știe dacă intră Bale sau Isco. Eu zic că Zidane merge pe Isco și Bale după minutul 60. În privința lui Isco, din ce am înțeles, Manchester City a făcut o ofertă și s-ar putea ca din ediția următoare să îl vedem la Manchester City. Unu și ambele marchează, Albert Diaconescu. O rușine de echipă Real Madrid, un alt telespectator. Uite, cineva îmi spune că îmi dă de băut bere toată viața dacă câștigă Liverpool. Acum, măcar să câștige și să zicem că dau eu o bere dacă Liverpool se impune în finala de mâine. Mergem mai departe. Ca să câștigi când pariezi, ai nevoie de informații. Multe. De aceea eu pariez pe NetBet. Aici văd toate meciurile în direct și am informații la secundă. Spectatorii, telespectatorii ne atrag atenția că ar fi oarecum nedrept față de Real Madrid să invocăm problema arbitrilor, dar cred că inclusiv această dilemă, dacă Real este sau nu ajutată de arbitri, sugerează faptul că până la urmă toate aceste considerații sunt unele de natură personală. Adică degeaba spunem noi, domne, uite, aici a fost așa și pe dincolo, pentru că întotdeauna va fi cineva care va vedea lucrurile altfel. În același timp, noi trebuie să ne facem emisiunea noastră, la alte emisiune cineva o să spună probabil contrariul, dar în felul ăsta există șansa de a auzi întregul adevăr. Mergem mai departe, haideți să vă mai spun câteva cote, pentru că am mai găsit cote interesante. Benzema să dea cel puțin un șut pe poartă, o cotă de 1.50. Mi se pare foarte tare această variantă. Toni Kroos să șuteze și el, dar nu neapărat pe poartă, la poartă, o cotă de 1.50. De asemenea, Van Dijk să comită peste 0.5 fault, adică cel puțin un fault în meci să facă Van Dijk, o cotă de 1.38. Au de poartă între minutele 0 și 4.59, adică în primele 5 minute să avem un au de poartă, o cotă de 1.53. Sergio Ramos să ia cartonaș, o cotă de 2.10. Salah să joace tot meciul, 1.40. Să sufere cel puțin două faulturi, o cotă de 1.70. Iată ce cotă generoasă. Și am mai selectat, în afară de aceste pariuri pe care le vedeți pe micul ecran, câteva variante care s-ar putea să vă intereseze. Salah să șuteze de cel puțin două ori pe poartă, o cotă de 1.60. Sadio Mane să fie prins în offside, inclusiv în prelungire, o cotă de 2, iarăși o cotă foarte, foarte bună. Cristiano Ronaldo să marcheze, să dea o pasă de gol și să primească un cartonaș
pentru simulare, o cotă de 36 și pentru o cotă de 351, evident, în glumă această variantă, Real Madrid să conducă cu 3-0 la pauză, Liverpool să revină să egaleze la 3, iar la prelungiri, în prelungiri Liverpool, la loviturile de departajare, Liverpool să se impună cu 3-2. Cota 351, o amintire a finalei celebre de la Istanbul, pe care Liverpool a câștigat-o în fața celor de la AC Milan. E bine, asta e finala Ligii Campionilor, se pot spune multe pe marginea ei, însă în afară de varianta aceea cu goluri, care par de la sine înțelese, ați văzut toate problemele pe care le au și până la urmă nepăsarea în privința defensivei pe care și-au făcut o marcă înregistrată atât Liverpool cât și Real Madrid, în rest, cred că nu există argumente decisive pentru a înclina balanța într-o parte sau alta. Tocmai de aceea, poate un rezultat de egalitate la sfârșitul celor 90 de minute este un rezultat care merită luat în calcul. Mergem mai departe, după finala Ligii Campionilor, vorbind de o finală